Elicopter din Budeasa. Bă, vine vocea vagabonților. Special pentru tine. Care din partea lui Am nevoie să tragem. Da sau nu? Vorbești despre mine, ce să vorbești despre mine? Că te prind și îmi sparg botul și mă piși pe tine. N-ai voie niciodată să vorbești în fața mea. Tu ești doar un fraier, eu sunt altceva. Tu te duci la sală și faci 2-3 flotări, apoi intri pe live și o dai în zbardoieri. Hai du-te la sală să lucrezi partea dorsală. Lucrează la bolan și apoi treci în paravan. Cu stânga dau mortal, cu dreapta sunt criminal. Elicopter de luptă și tu ești o parașută. Dacă caz în pumnii mei, sunt mai rău ca Dorotei. Eu cu pumn nu fac ravagii, cum făcea cu stângul Hagi. Cu stânga dau mortal, cu dreapta sunt criminal. Elicopter de luptă și tu ești o parașută. Dacă caz în pumnii mei, sunt mai rău ca Dorotei. Eu cu pumn nu fac ravagii, cum făcea cu stângul Hagi. Tastatură. Ia, dar trebuie să afară. Lasă-mă să intră. Nu vezi că ai nebunit, te ceri cu telefonul. N-am suportat niciodată fraierii care își fac poze cu șmecherii și își dau valoare cu o poză și o filmare. Dar e foamea mare, au arici în buzunare. Cu stânga dau mortal, cu dreapta sunt criminal. Elicopter de luptă și tu ești o parașută. Dacă caz în pumnii mei, sunt mai rău ca Dorotei. Eu cu pumn nu fac ravagii, cum făcea cu stângul Hagi. Cu stânga dau mortal, cu dreapta sunt criminal. Elicopter de luptă și tu ești o parașută. Dacă caz în pumnii mei, sunt mai rău ca Dorotei. Eu cu pumn nu fac ravagii, cum făcea cu stângul Hagi. Mai strâng, mai strâng. Vezi că sunt buși, poate. Stai, lasă-mă jos, Mihai, lasă-mă jos. Te duci la sală și faci 2-3 flotări, apoi intri pe live și o dai în zbardoieri. Hai du-te la sală să lucrezi partea dorsală. Lucrează la bulan și apoi treci în paravan. N-am suportat niciodată fraierii Hai, dă-i cu șmecherii și își dau valoare cu o poză și o filmare. Dar e foamea mare, au arici în buzunare. Cu stânga dau mortal, cu dreapta sunt criminal. Elicopter de luptă și tu ești o parașută. Dacă caz în pumnii mei, sunt mai rău ca Dorotei. Eu cu pumn nu fac ravagii, cum făcea cu stângul Hagi. Cu stânga dau mortal, cu dreapta sunt criminal. Nu poți să tragi, e ceva acolo, nu poți să tragi. Dacă caz în pumnii mei, sunt mai rău ca Dorotei. Eu cu pumn nu fac ravagii, cum făcea cu stângul Hagi. Hai, vedeți că spune nouă, deci stai că e sparata. Vezi, mă, nu sunt pe spital. Ia, stai aici. Stai mai jos.